S-a născut sănătos, dar la 3 luni a făcut convulsii și de atunci a rămas cu probleme. Nu poate mânca decât mâncare lichidă. Da. Vrem să-l ducem la spital să vedem cu ce am putea să-l ajutăm. Deci este Solomon cu mama lui. Tocmai mi-a spus mama că era însărcinată cu fetița asta, care are 11 luni acum. A început să tușească foarte mult și de lună încoace tușește cu sânge. Am vrea să o ducem și pe ea la spital, să-i facem un X-ray, să vedem din ce cauză tușește cu sânge. Deci doarme mama cu toți copiii. Tocmai mi-a spus că dormim pe piele de vacă. Este piele de vacă, e foarte tare. Aici doarme Solomon. Își vrea să-i cumpăr o saltea la copilaș și să o pun aici în pat ca să doarmă mai bine.